Doamnelor, domnilor, bine v-am regăsit! Tema asupra căreia ne aplecăm astăzi este una legată de ceea ce se numește nucleul societății. E vorba de familie. Familia reprezentând lucrul cel mai important din care facem noi parte prin naștere, în care evoluăm, în care ne formăm din punct de vedere adânc, în primul rând, moral, și de care rămânem atașați toată viața. În jurul familiei gravitează viața fiecăruia dintre noi și tocmai pentru că e atât de importantă și pentru că în ultimul răstimp deja a fost din ce în ce mai asaltată din multe direcții, ne vom opri asupra importanței familiei, a familiilor numeroase. Există, în mod paradoxal, ceea ce se numește o iarnă demografică în România, pentru că demografia este în dramatică scădere și nu doar în România, în general în toate societățile europene, dar paradoxal spun, există și familii cu foarte mulți copii, mai ales în mediul rural. Aceste familii sunt cele care suferă cel mai mult, sunt cele care au, în mod firesc, cheltuielile cele mai mari și veniturile cele mai mici. O astfel de problemă nu îi lasă indiferenți pe oamenii de bun simț, pe oamenii lucizi, pe oamenii cărora le pasă cu adevărat. A-ți păsa cu adevărat de familie este absolut onorabil, este un lucru care te onorează cu adevărat, dar pentru asta trebuie să ai o sensibilitate aparte, o sensibilitate călită în jurul unor valori care sunt cele creștine. Invitatul meu de astăzi este un distins intelectual, politolog, un om care a făcut pasul spre zona de administrare a cetății, ca să spun așa, și care este zona politicului, însă în niciun fel din rațiuni politicianiste, ci exclusiv din rațiuni creștine, din rațiuni morale, dorind să își aducă o contribuție la ameliorarea din punct de vedere moral și, evident, material a societății din care face parte. Este explicația pe care simt nevoia să o dau, întrucât domnul Matei Dobrovie este un tânăr politician care percepe noțiunea de politică în sensul ei cel mai adânc, acela de slujire a celor care nu au acces direct la ea. Îi spun bun venit domnului Matei Dobrovie și îl felicit pentru tot ce a făcut deja până acum. Vă mulțumesc pentru invitație și pentru cuvintele frumoase pe care le-ați rostit despre mine. Nu cred că le merit în totalitate, dar încerc să slujesc în măsura în care pot aceste valori care, până la urmă, indiferent cât le-ar ataca unii și alții, sunt valori care nu au pierit de lungul timpului și asta spune mult despre fundamentul lor, despre tăria și lucru important care stă în spate. Vom vorbi despre aceste valori. Pentru cei care vă cunosc mai puțin sau doar din vedere, ca să spun așa, întrucât prezența dumneavoastră în spațiul televiziunilor a fost, din păcate, meteoritică, sunteți, repet, un expert în analiză politică. Sunteți specializat pe politică europeană, cu accente ascuțite, aș spune, pe Germania și pe Republica Moldova. Pe Germania nu întâmplător, întrucât sunteți un om cu o solidă cultură germană, absolvent al Liceului German din București, cu studii și cu o experiență inclusiv profesională în spațiul german. Sunteți de asemenea membru în Comisia de Politică Externă a Camerei Deputaților și al Comisiei pentru Comunitățile de Români din afara granițelor țării, ceea ce spune multe, aș spune, despre intențiile dumneavoastră cu adevărat curate. Spun asta întrucât vă cunosc și personal și depun mărturie în legătură cu valoarea dumneavoastră morală extraordinară. Ne-am întâlnit, domnule Dobrovie, datorită unei inițiative recente pe care ați avut-o, o inițiativă singulară, o inițiativă, aș spune, care se găsește pentru prima dată în fața celor care, în mod firesc, ar trebui să o accepte, să o discute, să o promoveze, să o voteze.
pentru că subiectul inițiativei dumneavoastră îl constituie familiile numeroase din România, despre care aflăm vești uneori de la știrile posturilor de televiziune, vești care nu fac decât să ne mâhnească, să ne întristeze. Ni se arată mizeria în care trăiesc aceste familii, dar niciodată în completarea unei astfel de știri nu urmează o analiză lucidă și pragmatică legată de ce putem face pentru familiile respective. Așadar, spuneți-mi cum ați ajuns la formularea acestei inițiative, probabil din experiența personală, întâlnind foarte mulți oameni sărmani. Da, aș face o introducere, și anume faptul că una dintre prioritățile mandatului meu este aceea de a susține, de a realiza politici pentru susținerea familiilor. De ce este important acest lucru? Pentru că eu cred că fără familii puternice, România nu are un viitor. În momentul de față, România se confruntă cu o criză demografică profundă. Nu vom putea susține sistemul de pensii, nu vom putea să discutăm despre o viitoare forță de muncă decât dacă încurajăm familiile. Ce înseamnă asta? Înseamnă să încurajăm familiile numeroase în ideea de a le, în primul rând, de a le defini legal și de a le recunoaște social, de a le valorifica, de a le valoriza, pentru că foarte mulți oameni în această cultură a postmodernismului consideră bun ce trebuie mulți copii, fac copii destul de târziu și se mulțumesc cu unul, maxim doi, unii din cauza că nu pot să spun că n-au mijloacele să-i crească, alții din cauza că nu au timp sau se concentrează pe carieră. Acesta e fenomenul, inclusiv al denigrării celor cu copii denigrării, mulți. Denigrării, da. Adică este o percepție negativă, devalorizantă, chiar stigmatizantă pentru cei care au mai mulți copii. De parcă copiii nu ar fi viitorul al acestei țări. De parcă copiii nu ar fi exact, cum să spun, cei care vor avea grijă de noi, care vom fi la un moment dat bătrâni. Copiii sunt cea mai mare bucurie a noastră și am avut mai multe inițiative destinate familiilor și copiilor. Deci, în primul rând, de la lucruri mărunte, precum extinderea concediului paternal, pentru că tatăl se poate să petreacă mai mult timp cu mama și să o ajute în primele săptămâni de la naștere, atunci când femeia este vulnerabilă, atunci când mama este vulnerabilă, are nevoie de suport, când copilul trebuie înregistrat, când sunt atâtea necesități de hrană, de cumpărături, de hăinuțe și așa mai departe. Până la legea de protecție a copilului, în care am încercat să degrevez cumva sistemul de protecție din România, unde sunt numai puțin de 50.000 de, peste 50.000 de copii, sunt în sistemul de protecție special, deci instituționalizați. Acești copii toți își doresc o familie și au dreptul acesta, ba mai mult decât atât, este în interesul statului român să-și reducă cheltuielile cu acest sistem și dacă sunt familii dispuse să le ofere acestor copii un cămin cu dragoste și să-i educe, să-i crească, de ce nu să se degreveze statul de aceste cheltuieli, ba mai mult, evident că acești copii au cel mai bun mediu de dezvoltare în familie. Așadar, aceste familii... Preocuparea aceasta a fost una, cum să zic, normală, naturală, firească. Cum am ajuns la familii numeroase? Pentru că am avut inclusiv o întâlnire foarte interesantă cu Asociația Familiilor Numeroase din România, care este afiliată Confederației Europene a Familiilor Numeroase, și am văzut cum funcționează acest sistem în alte state, mai avansate ca noi, să spunem, cum e Spania, de exemplu. Spania are o lege a familiilor numeroase din anii 70. Această lege funcționează foarte, foarte bine și cred că o parte din ea poate fi transpusă, am preluat acest model pentru a-l transpune în legislația românească, în ideea de a încuraja această valorizare a familiilor numeroase. Totdeauna când vrem să facem inițiative pentru familie, în general, guvernul spune și ne lovim de această barieră, guvernul spune nu sunt bani. Păi bun, dar eu am zis, dacă nu investim pe termen lung, deci asta este o investiție pe termen lung, strategică, în devenirea acestei națiuni, nu putem să supraviețuim din niciun punct de vedere, social, economic și așa mai departe, dacă nu avem familii și dacă nu avem o rată a natalității care măcar să fie la rata de înlocuire. Dacă nici măcar asta nu putem să asigurăm și ajungem la un raport total disproporționat
populația activă și pensionari, e clar că tot sistemul se va destrama. E foarte clar ceea ce spuneți și absolut convingător. Sigur, argumentele vor urma imediat. Ceea ce vreau să adaug este faptul că toți sesizăm o mare ipocrizie. Se vorbește de familie când dă bine lucrul acesta, mai ales în anumite perioade, se promite familiilor și mare și sare. E vorba de tema familiei abordată doar din când în când și aș spune că ipocrit, pentru că ajutor concret pentru familie în România înseamnă nu doar ajutor material, înseamnă și ajutor de natură morală, înseamnă să ocrotești această comunitate inițială în care noi descindem și care e familia, din multe puncte de vedere. Nu pot să nu reamintesc asaltul fără precedent de natură ideologică împotriva familiei consumat acum câțiva ani cu ocazia referendumului care era menit să securizeze din punct de vedere moral și constituțional căsătoria care este indestructibil legată de familie. E o temă uriașă, familia. E o temă centrală pentru biserică, familia, care e numită uneori și biserica de acasă. Vreau să spun că tema e atât de importantă încât lipsa de preocupări concrete la nivel de administrație publică pentru familie denotă o imensă ipocrizie pe care dumneavoastră o înfruntați propunând legea privind protecția și promovarea drepturilor familiilor numeroase. Da, pentru că vedeți dumneavoastră, atunci cu referendumul s-a discutat foarte mult despre discriminare, s-a discutat foarte mult despre niște lucruri care până la urmă nu erau reale. Se discuta că este un demers împotriva ceva. Când noi practic vroiam să afirmăm practic că această creație extraordinară a lui Dumnezeu, omul, bărbat și femeie, așa cum a fost lăsat el de Dumnezeu, este fundamentul pe baza căruia Dumnezeu dăruiește viață și dă în acea familie copii. Și lucrul ăsta atât de simplu și atât de normal, de firesc, a ajuns să fie considerat anormal, iată, de o propagandă stângistă extrem de agresivă. Tocmai. Și dacă revenim la familiile numeroase, vedeți, aici este un lucru interesant. O familie numeroasă, așa cum menționați și la început, are cheltuieli mai mari, are necesități mai mari de hrană, de educație, de sănătate și așa mai departe. Este cumva defavorizată față de celelalte familii obișnuite. Și totuși, în momentul în care încercăm să facem dacă vreți, o politică de discriminare pozitivă în sensul ăsta, de a oferi niște facilități, niște beneficii familiilor numeroase, pentru că despre asta este vorba, de a le încuraja, practic, de a înlătura această barieră psihologică, în care românii se gândesc nu pot să fac mai mult de 2 copii pentru că nu pot să-mi permit, sau nu pot să pentru că traiul în România nu-mi permite acest lucru, salariu, mediul de viață, școlile, educația și așa mai departe. Deci trebuie să lucrăm la toate aceste lucruri. Trebuie, legea asta își propune în primul rând să definească juridic ce înseamnă familii numeroase, deci cu minim 3 copii, 3 sau mai mulți copii. Pe de altă parte, să dea această recunoaștere, e adevărat, prin niște beneficii, dar este o lege cadru, nu este o lege care să aibă un impact bugetar, mai ales ținând cont de situația actuală foarte complicată cu bugetul, era o tentativă eșuată din start să încerci să impui niște alocări financiare, pentru că tot timpul guvernul se prevalează de acest argument. Nu sunt bani, ca urmare nu se investește. Bun, dar dacă nu investim în familii și în demografie, exact, degeaba investim în IMM-uri, în economie și așa mai departe, pentru că toate acestea sunt sub și economia, și IMM-urile și toate acestea sunt și afacerile de familie, dacă tot vorbim, au la bază acest lucru. Dacă nu avem forță de muncă, nu au cum să funcționeze nici întreprinderile. Domnule Dobrovie, când auzim expresia asta repetată la nesfârșit cu ipocrizia, adaug, dragi români, dragi români, multe persoane vizibile folosesc această expresie. Cine ar trebui să ne fie mai dragi decât alții? Nu oamenii care suferă mai mult? Nu familiile care se confruntă cu vicisitudini mult mai mari decât cele care nu au copii? Adică vreau să spun că mesajul acesta sociopolitic
trebuie să țintească în primul rând aceste familii vulnerabilizate. Și în legătură cu problema bugetară, trebuie să recunoaștem că aceste familii numeroase nu sunt cele mai numeroase din România. Adică ele constituie, aș spune, niște ținte, aș spune, nu greu de atins, ci există doar necesitatea bunăvoinței de a veni în întâmpinarea lor. Sper că acest proiect de lege să-i convingă pe mulți. E până la urmă o decizie a statului. Către ce vrem să ne îndreptăm? Vrem să ne îndreptăm către un declin demografic accentuat sau vrem să fim o societate capabilă să construiască ceva? Nu poți să construiești fără oameni. Deci oamenii sunt prima resursă pentru a vorbi despre orice, infrastructură, investiții, auzim acum de planuri economice și așa mai departe. Bun, toate sunt utile. Dar pentru asta, în primul rând, trebuie să investești în oameni. Și pentru cine le proiectezi, și pentru cine le neglijezi familia. Deci nu poți să neglijezi familia și să spui în baza noi, așa zise, morale, independentă de orice credință, de creștinism, cum văd că fac acești activiști de stânga, în care se spune așa, libertatea ta este totală, poți să faci orice, oricum, nu contează și nu ai nicio responsabilitate. Deci această libertate lipsită de responsabilitate este o mare greșeală, pentru că ea nu duce decât la anomie, duce la o... Da, și anunță ateismul ateist, ateismul socialist, pardon, și principiul acela sesizat de Dostoevski, dacă Dumnezeu nu există, totul este permis. Totul este permis. Astăzi nu se există... spune că totul este permis, ca și cum ar fi posibil lucrul acesta. Nu, nu totul este permis. Exact, și nu mai există distinție între bine și rău, nu mai există... Deci ei, practic, atacă fundamentul persoanei umane, deci ca și creația lui Dumnezeu. Această persoană umană nu mai trebuie să fie acea scânteie de dumnezeire, ea trebuie să fie doar un individ exact, care să fie subsumat cumva, să fie controlat de simțuri, deci se încearcă sexualizarea copilului, se încearcă această identitate fluidă de gen. Deci de ce să lase copilul în firescul lui când ei vor, de fapt, să-l ducă către o zonă în care el să nu mai știe dacă este bărbat sau femeie, să poată să aleagă el să fie orice. Deci acest lucru duce la o confuzie, la o denaturare a libertății pe care a lăsat-o Dumnezeu, a liberului arbitru, și are ca efect un lucru simplu, și anume controlul populației de către această ideologie. Această ideologie care, până la noi, este străină valorilor românești, ea nu își propune doar să atace biserica. Nu străină, ci ostilă. Ostilă, da. Deci nu își propune doar să atace biserica. Ea atacă, iată, și când vorbești despre domnitorii și strămoșii acestui neam, este rău. Când vorbești despre Ștefan cel Mare, nu este de acceptat, este naționalism. Când vorbești despre Constantin Brâncoveanu, pentru că am avut recent o lege a unui coleg, iarăși ești dat exemplu ca naționalist sau extremist. Deci această ideologie încearcă Constantin practic Constantin Brâncoveanu, naționalist și extremist. Da, deci au... Extremist pentru că era creștin, desigur. Vă dau exemplu unui alt coleg care a fost acuzat pentru că a susținut ca liceul Mircea Vulcănescu să-și mențină numele. S-a spus despre el că este fascist. Deci acești oameni nu au minime noțiuni. Celebra și nerușinata despre, etichetă. Despre ce au însemnat niște mari personalități, ca să nu mai spun, nu mai vorbim de temnițele comuniste și așa mai departe. Deci este o formă nouă de comunism deghizat într-o ideologie a toleranței care de fapt este profund intolerantă. Și de ce afectează lucrul ăsta? Pentru că, iată, această ideologie nu are decât ca obiect decât de a distruge și de a controla. Deci ei nu construiesc nimic, ei doar distrug. Ori noi, în momentul de față, avem nevoie să construim în România. Și această lege își propune să fie o lege cadru care să, exact asta să facă. Să creeze cadru, posibilitatea de a da niște drepturi și niște beneficii pentru familiile numeroase, care nu sunt foarte multe acum în România, dar ele trebuie încurajate pentru că este una dintre puținele soluții să relansăm demografia, să ducem la creșterea natalității. În plus, asta coincide cu sensul profund, fondator al familiei, care este, practic, aducerea la viață a unor noi membri să în familie, viață, în societate, pentru că viața e cuvântul fundamental. Dar vedeți, din punct de vedere moral. Vedeți, noi am susținut acest lucru, valoarea vieții până la urmă și a firescului lăsat de Dumnezeu la referendum, și
Propaganda aceasta a venit împotriva noastră, insistând că pe ideea de discriminare. Și acum foarte mulți vor spune, când am lansat această lege, m-am gândit deja la ce vor, la cum vor ataca, pe ideea că, vezi, Doamne, se va încuraja practic prin această lege făcutul de mulți copii și nemunca. Pentru de ce nemunca? Știu că există o condiție pe exact, care ați stipulat-o în lege. Asta vreau să spun. Am introdus niște reguli foarte stricte, astfel încât de aceste beneficii, în baza cardului public de beneficii și a certificatului de familie numeroasă, să nu poată să beneficieze decât cei care, deci minimum, cel puțin un părinte să aibă un loc de muncă, dintre cei doi care sunt în familia numeroasă, și cei trei copii, cei minim trei copii, să fie înscriși obligatoriu în educație, în sistemul de învățământ, pentru că avem într-adevăr în România o problemă cu anumite familii care nu-și duc copiii la școală. Abandonul școlar, abandonul un alt fenomen. Școlar foarte mare și, pe de altă parte, încasează beneficii. Nu e vorba despre asta, este vorba despre a încuraja practic o generație de oameni responsabili care să își educe copiii, să-i ducă la școală, să lucreze cinstit, să-și facă treaba pentru această țară și să ridice această țară prin forțele lor și cu ajutorul, evident, ajutați, pentru că nu toți pleacă de la aceleași posibilități. Asta numai comunismul a decretat că toți suntem egali. Nu suntem toți egali. Același comunism, domnule Dobrovie, uitat, din păcate, e o crimă, în fond, să uiți atrocitățile unui sistem numit socialism, comunism, și să-l aplauzi astăzi în diverse locuri în Europa, unde eventual se mai inaugurează o statuie a tovarășului Ilici Lenin, în văzul unei generații care ignoră trecutul pentru că e analfabetă din punct de vedere cultural. A nu ști cine a fost Lenin, a nu ști peste 100 de milioane de victime a provocat un sistem impulsionat de acest Lenin, ține de o ignoranță care, evident, nu te onorează. Ceea ce vreau să spun este că acest comunism, care își scoate capetele acum din nou cu alte chipuri, este cel care a descurajat familia, a promovat avorturile, a promovat divorțurile. Să ne amintim de anii de început ai comunismului, un sistem liberticid, deci care detestă libertatea persoanei și care detestă în general familia, pentru că în familie s-au păstrat, se păstrează, se vor păstra mereu valori contrare unor utopii ideologice promovate de acest sistem. Așa să ne explicăm ostilitatea adversarilor dumneavoastră. Că nu au reușit niciodată, în ciuda acestei prigoane care a fost constantă împotriva creștinilor, niciodată nu au reușit acești comuniști, neomarxiști și așa mai departe, să îngenuncheze credința, să îngenuncheze... nu puteau să le ia pe Dumnezeu oamenilor, pentru că am avut aceste exemple extraordinare ale martirilor din temnițele comuniste, care au suferit îngrozitor, dar au rezistat pentru că și-au păstrat credința. Și nu a putut să le ia nimeni, indiferent cât de mult ar fi fost torturați. De aceea nu cred că această prigoană ideologică, nou tip de prigoană ideologică, va avea succes, pentru că ei nu pot decât să învingă aici, pe pământ, dar pe termen lung nu au cum să învingă. Asta e adevărat, însă îngrijorarea e necesară, întrucât familiile tinere înseamnă părinți tineri formați într-o atmosferă adversară creștinismului, valorilor tari, morale. E o mare problemă această infuzare a spațiului public cu ideologia otrăvită de sorginte socialistă numită neomarxism cultural sau altfel. Vedeți, dumneavoastră, ei nici nu-și dau o denumire. Aici e și problema. Este un dușman invizibil. Ei se deghizează sub diferite forme și apoi nu recunosc. Când, în momentul în care tu vii și pui degetul pe rană și pui diagnosticul și vorbești despre identitate de gen, de exemplu, ei spun, așa ceva nu există. Sau o confundă cu alte, cu studii de gen, cu diferențele între bărbați și femei, cu alte lucruri. Dar problema este... Mult nisip ideologic în os. Foarte, foarte mult, și e din ce în ce mai greu să discerni în momentul în care nu ai reperele culturale, istorice, morale și așa mai departe.
în momentul în care vin aceste teorii și mulți le pur și simplu le îmbrățișează ca pe o modă, ca pe ceva bun în sine, văd că acești neomarxiști cumva împing biserica și pe creștini într-un colț, arătând că ei sunt cei buni și, vezi, Doamne, discriminați, iar ceilalți sunt cei răi și rămași în urmă. Deci este un conflict care deja este la nivel de politică internațională. Chiar ieri vorbeam într-o emisiune despre acest lucru, că nu mai discutăm. Deci cine nu înțelege că următorul mare clivaj și conflict la nivel internațional este acest clivaj între conservatori, creștini, creștini-democrați și așa mai departe, oameni cu valori și cei ateiști, stângiști, progresiști, așa zis progresiști, că de fapt sunt regresiști. Și această luptă se vede cel mai bine în Statele Unite. Și dacă ne uităm acum la faptul că, într-adevăr, cum spuneați, se face cultul personalității lui Lenin la Gelsenkirchen în Germania și simultan vedem cum statuile lui George Washington, lui Abraham Lincoln și Cristofor Columb, personalități sunt distruse. Ba mai mult, atenție, se merge până la a spune că trebuie distruse statuile cu Iisus Hristos pentru că este un exemplu de supremație albă. Deci s-a ajuns la niște aberații și la o anarhie. La niște aberații aplaudate în mass media. Acesta e un lucru cu adevărat cutremurător. Da, exact, în mass media mainstream, care s-ar presupune că are rolul de a face și educarea populației. Ori aici este o problemă enormă. Nu avem decât foarte puține locuri în care se mai spune adevărul despre aceste lucruri. Mass media mainstream, cum să spun, etichetează și m-a etichetat și pe mine, de-aia vorbesc și din experiență proprie. În momentul, de exemplu, când am susținut referendumul, imediat ți se pune ștampila de pro-rus sau de extremist sau tot felul de ștampile care nu au nicio legătură cu realitatea. De foarte multe ori, chiar pe zona mea de politică externă, am spus-o foarte clar. Cei mai proruși sunt exact progresiști, cei care sunt mari apărători ai liberalismului european, exact. Vezi, Doamne. Această idee de liberalism european a fost și ea pervertită. Deci ce face domnul Macron, care pe de-o parte spune că vrea o arhitectură de securitate, atenție, o arhitectură de securitate comună, nouă, cu Rusia, și pe de altă parte spune că el este marele luptător împotriva iliberalismului, a Ungariei lui Orban, da, a Poloniei lui Kaczynski și a Rusiei lui Putin, este o ipocrizie fără margini. Deci cei care promovează cel mai asidu, acesta este marele paradox, și vorbesc despre pericolul conservator și se dau mari progresiști, fie că vorbim de SPD în Germania, de forțe, toate acestea sunt forțe proruse. SPD, Verzi în Germania. Multe alte exemple. Franța, Macron, marele lider al mișcării Renew Europe. Toate aceste forțe progresiste, de fapt, sunt proruse. Deci, falsul lor, impostura lor este totală în momentul în care pun etichete unora ca noi, conservatori creștini, ca am fi apropiați de Putin și de Rusia. Stimate domnule Dobrovie, în ce constă pericolul conservator? În ce constă pericolul protejării și promovării familiilor cu copii? Păi iată, este un pericol pentru chiar lipsa de morală, dacă vreți, a ceea ce înseamnă progresiști. Ei consideră că, și de multe ori spun acest lucru, există o morală și independentă de creștinism. Există o morală... O etică, mai precis. O etică, da. Nu avem nevoie de morala creștină, spun ei că nu e nevoie de acest lucru. Dar aceste lucruri pe care le tot vehiculează ei, temele cu anticorupția, până la urmă, ele tot din decalog vin. Să nu furi, da? Evident. Adică nu poți să negi la nesfârșit. Ei sunt într-o impostură și într-o farsă, pentru că bun, zic că sunt europeni, că sunt campioni europenismului. Europa s-a bazat tot pe valorile creștine, pe civilizația iudeo-creștină. Cei care au fondat Uniunea Europeană nu au fondat-o pentru propaganda LGBT sau pentru alte lucruri. Oamenii s-au dus și s-au rugat într-o mănăstire. Da. Oamenii aveau niște valori conservatoare. Demnitatea persoanei umane, libertatea religioasă, libertatea responsabilă. Ori, pe progresiștii de astăzi îi deranjează însăși sintagma de libertate religioasă. Și iată că, din toleranța aceasta pe care o tot propagă, de fapt, în spatele ei se ascunde o intoleranță profundă. O intoleranță, în primul rând, față de manifestarea creștinilor în spațiu public. Ei vor ca noi să dispărăm. Ei vor ca în școli să nu fie nicio manifestare a creștinismului. Ei vor ca totul să fie depersonalizat, dacă se poate să nu îți manifesti în niciun
fel credința, niciun fel obiceiurile, niciun fel, totul trebuie să fie uniformizat așa într-un fel de magmă neclară în care se vorbește despre europenism, despre valori europene, dar nu este clar ce înseamnă acestea și am avut mai multe intervenții pe această temă, pentru că e foarte important să spunem oamenilor că valorile europene la origine au fost altele. Valori europene sunt valorile a ceea ce s-a numit până la un moment dat Europa Cristiană. Acelea sunt valorile europene. Valorile europene poluate ideologic nu au nicio legătură cu civilizația și cultura europene. Și vedeți, dumneavoastră, e foarte mare disperare în momentul de față. Au ajuns să-l diabolizeze pe Donald Trump în așa măsură. Sunt pur și simplu disperați că Donald Trump ar putea să câștige un nou mandat. Și ce ar însemna asta pentru progresismul lumii? Da, pentru că oricine li se opune, se opune acestui tăvălug nivelator din punct de vedere axiologic, destructiv, al ierarhiei firești de valori și așa mai departe, devine, bineînțeles, detestabil. Ceea ce vreau să spun urmărindu-vă, m-am gândit la asta, că maxima impostură, ipocrizia atinsă de acești oameni, este aceea legată de faptul că ignoră, voit sau nu, partea nevăzută a lucrurilor. Sunt niște idolatri ai ceea ce se vede, ai așa zisei prosperități idolatrizate, a lucrurilor care țin exclusiv de dimensiunea orizontală, ca și cum în spatele ei nu s-ar afla dimensiunea verticală a vieții noastre. Pentru că orice act de corupție materială, este o întrebare și pentru dumneavoastră, cred că ascunde inevitabil în spatele ei un act anterior de corupție morală, spirituală. Deci lucrurile trebuie rezolvate în zona morală, în zona spirituală inițial, prin educație, de exemplu, ca să avem o societate fără corupție. Da, ați spus un punct foarte important și anume, într-adevăr, orice discuție pe zona duhovnicească spirituală, ei încearcă să o decredibilizeze și să o aducă în acest plan al unor truisme și unor idei prestabilite în care, bun, anticorupție, stat de drept, se vorbește la modul general, dar nu se vorbește despre faptul că aceste lucruri... Ce înseamnă să fii drept? Există ce înseamnă să fii drept, da. Vreun alt sens mai profund decât cel moral, să fii drept? Da, și... Că bipezi suntem, deranjează, asta problema. Deranjează faptul ăsta de a... Pentru că ei nu pot, deci nu poți să te lupți cu Dumnezeu. Mergi în contra vântului, contra curentului, cum să spun. Dar acest curent își propune, practic, să nege existența lui Dumnezeu și de acolo să se impună. Să se impună ca deținând adevărul suprem. Deci vedeți că ei au doar certitudini, ei nu au întrebări. Oamenii care au doar certitudini, ai o problemă cu ei. Trebuie deci, evitați cu grijă. Trebuie evitați cu grijă. Ei sunt exponenții unui sistem totalitar. Deci au o gândire totalitară. De genul, dacă nu ești cu noi și nu spui exact ce vrem să auzim noi, trebuie să dispari. Trebuie să fii scos. Ești împotriva noastră. Asta ne sună cunoscut din anii 50 ai secolului trecut. Și vedeți, ei nu condamnă comunismul. Ei sunt, mulți dintre ei, în această înșelare, că comunismul, da, a făcut victime, dar nu a fost aplicat bine. Sau, eu știu, auzim tot felul de lucruri de genul ăsta. Ei nu s-au dezis niciodată de comunism și nici nu o să se dezică, pentru că, până la urmă, comunismul exact asta a lovit în familie, tocmai, în credință, în biserică și nu a reușit, iată, și nu vor reuși nici și de acolo această frustrare să distrugă aceste lucruri. Pentru că sunt... Ei nu pot să înțeleagă această forță interioară pe care ți-o dă credința, pe care ți-o dă... Nu, pur și simplu, nu au același limbaj, nu pot să vorbească aceeași limbă. Dar problema nu este aceasta, că nu pot să înțeleagă. Problema este că nu vor să înțeleagă și nu refuză, nu au cultura dialogului. Sunt oameni total înstrăinați de cultura Europei, de civilizația și de cultura Europei, dar care iată că în mod vor să monopolizeze, sunt creștine. Vor să monopolizeze, din păcate, exact aceste valori europene
atât de prost înțelesă de ei, încât exact. Vedeți ce se întâmplă în Statele Unite. Deci acolo lucrurile sunt, cum să spun, duse la extrem. Dacă ne imaginăm cumva că, Doamne ferește, și eu sper că acest lucru să nu se întâmple, Donald Trump să piardă alegerile, pentru România ar fi implicații foarte mari, pentru că, dacă vă amintiți de propaganda din perioada Clinton-Obama legată de tot ce înseamnă minorități sexuale, aceste lucruri au repercusiuni directe, din păcate, asupra unor țări mai mici, cum e România. Evident. Poate dedicăm odată o discuție politicii externe din perspectivă creștină. De ce nu? Un creștin e un om realist, e un om lucid, e un om care trebuie să fie informat și să poată descifra el însuși liniile de forță ale unui tablou sociopolitic în care trăiește. Revenind însă la subiectul nostru, această lege, acest proiect de lege care vă onorează, are totuși niște puncte care reprezintă niște noutăți. Concret, pentru cei care ne ascultă, inclusiv familii numeroase, de ce anume ar putea beneficia ele, aceste familii, dacă proiectul dumneavoastră va fi votat? În primul rând, așa cum spuneam, se definește ceea ce înseamnă familie numeroasă, cu soț, soție și minim 3 copii, și se eliberează de către primărie un certificat de familie numeroasă. Bineînțeles, am prevăzut toate documentele care trebuie prezentate, nu o să le dau citire acum, că nu e cazul, dar pe baza acestui certificat se obține un card public de beneficii, așa cum funcționează sistemul și în Spania de mulți ani, și în baza acestui card pot să primească, repet, pot să primească în limita fondurilor disponibile la autoritățile publice locale, pentru că vorbim în primul rând de primării, consilii locale, consilii județene, pot să beneficieze de reduceri și chiar gratuități în privința unor servicii precum transport cu trenul, transport de asemenea educație, privind burse. Dacă îmi permiteți, mi-am notat aici câteva elemente. Tichete de reducere pentru achiziționarea mașinilor de familie cu mai mult de 5 locuri. Da, mai mult de 5 locuri, family cars e conceptul. Deci ideea este că familiile cu mulți copii au tot felul de nevoi, de la ceea ce înseamnă produse precum lapte praf sau scutece sau alte lucruri de genul acesta, până la această problemă cu mașinile care trebuie să aibă mai multe locuri. Reduceri sau gratuități la medicamente, produse farmaceutice, articole pentru copii, tratamente medicale. Da. Ideea care este să încurajezi pe de o parte în autoritățile publice locale, unde există aceste fonduri, să dea aceste gratuități și aceste reduceri. E vorba aici și de instituții de cultură, de agrement, e vorba și de instituții pentru părinți sanatorii și alte lucruri, de stațiuni balneare și alte lucruri. Dar ce este foarte important este cointeresarea inclusiv a actorilor privați, de așa, a companiilor. Pe baza unui card privat de beneficii, care se poate obține în baza celui public, să se cointereseze anumiți actori economici care sunt interesați să participe și ei. În ce sens? Să participe într-un parteneriat în care să ofere și ei reduceri la produsele pe care le comercializează. Sigur. Pe diferite zone. Alimentație, sănătate și așa mai departe. Să existe o reducere, să spunem, și de 20%, da, pentru cineva înseamnă foarte mult, la, da, un produs. La un produs. Pentru tratamente oftalmologice, pentru proteze și alte lucruri care sunt necesare în anumite situații. Am prevăzut și chestiuni legate de educație. De ce n-ar exista reduceri pentru aceste familii și privința taxelor administrative, de înscriere la anumite examene, da, sau chiar anumite facilități în ceea ce privește plata taxei, dacă este cazul, la învățământul universitar. Deci sunt un pachet mare de măsuri, iar, repet, este o lege cadru în care se dă posibilitatea, unde există aceste fonduri, să se aloce, iar partenerilor privați, care deja
se vorbește foarte mult despre responsabilitatea socială, despre CSR, să ajute aceste familii, oferindu-le, practic, inclusiv aceste reduceri în baza cardului privat pentru diferite produse importante pentru ele. Evident, mai sunt și alte măsuri, precum crearea de parcări speciale, locuri de parcare speciale pentru familii numeroase, pentru că și asta este o problemă. Deci sunt probleme pur și simplu desprinse din viața de zi cu zi a acestor familii. E vorba inclusiv despre transport. Evident, am gândit în așa fel încât să nu se suprapună cu măsurile recente luate de gratuitate pentru elevi pe transportul feroviar, da, și așa mai departe, urban. Am prevăzut în special reduceri pentru părinți, pentru că și părinții trebuie să aibă reduceri. Ei călătoresc și știți foarte bine că în străinătate există diverse pachete pentru și atât pentru familii numeroase, cât și pentru grupuri de prieteni și așa mai departe, pentru excursii, pentru călătorii cu trenul și așa mai departe. Deci, conceptul cel mare a fost să cointeresăm atât companiile să se implice, atât ONG-uri să se implice în ideea de a valoriza cât mai mult familiile numeroase. În ideea de a le oferi acestor familii care au șansa să dea viitori contribuabili de calitate României, adică niște oameni educați, niște oameni bine pregătiți, niște oameni care să lucreze și să schimbe lucrurile în bine în România, pentru că fără forță de muncă nu putem să facem acest lucru. Deci, este în primul rând vorba, și asta am discutat-o și cu familia, cu Asociația Familiilor Numeroase, despre valorizarea ideii de familii numeroase. Pentru ca să se depășească această barieră, că nu se poate. Ba chiar oamenii să fie încurajați să o facă. Iar aceste facilități, evident, că vin în sprijinul acestei idei. Dar trebuie să plecăm de la realitatea că, în primul rând, trebuie să facem cadru, să creăm cadru, iar apoi, evident, în speranța că aceste fonduri se vor găsi în reașezarea, să zic, economică care va avea loc și așa mai departe, să poată fi date, adică să nu cadă demersul din start din cauza faptului că, se spune, are impact bugetar, deci nu poate fi susținut. Așa este gândită această lege. Cred că este o premieră pentru România. Nu avem în momentul de față foarte multe pârghii pentru a susține familiile numeroase în România, în afară de celebrele legi privind concediul de creștere a copilului și alte lucruri de genul acesta. Nu avem instrumente serioase pentru a contrabalansa, dacă vreți, acest declin demografic. Trebuie să lucrăm mult mai mult pe astfel de inițiative. Faptul că avem peste 50.000 de copii în sistemul de protecție și adopțiile și plasamentul familial sunt încă foarte puțin folosite. Foarte complicate, da, procedurile. Și pe acest lucru am încercat să lucrez în ideea de a facilita procedurile, de a nu mai fi așa de îngreunate, de a fi respectate termenele de către DGSPC-uri, pentru că, până la urmă, familiile numeroase nu înseamnă doar, deci pot să implice, și am prevăzut acolo, și cazul adopției, și cazul, pot să fie și copii adoptați, nu trebuie să fie neapărat copii din căsătorie. Sunt foarte mulți oameni care își doresc copii și nu pot să aibă. Cred că adopția și plasamentul familial sunt niște soluții nobile și am încercat să încurajez, printr-o inițiativă care practic a fost conexată cu aceea privind educația sexuală, poate avem ocazia să discutăm și despre asta, în proiectul Guvernului, pentru ca aceste proceduri să fie facilitate, pentru ca cei care pot și vor să-și asume această misiune grea, dar foarte, foarte, cum să spun, efectiv extraordinară, de a vedea pe acești copii crescând, de a le da o șansă. O spun ca un părinte de plasament, un părinte care a luat un băiețel dintr-un centru și îl cresc în momentul de față. Vă felicităm. Vă spun că este un lucru care efectiv îți schimbă viața. Este un lucru care, pe care îl îndemn să-l facă toți cei care își doresc și au posibilitatea aceasta, pentru că acești copii merită dragostea noastră și sunt efectiv minunați. Aș mai adăuga
în legătură cu ceea ce spuneați mai devreme, faptul că proiectul dumneavoastră de lege se încadrează într-o logică, aș spune, perfectă, a încurajării celor care pot să-și aducă o contribuție reală, în cel mai valoros mod cu putință, acela al aducerii pe lume a unor copii, într-un context trist al prăbușirii demografice, o recompensare a efortului lor. Pentru că, evident, nu e simplu să ai mulți copii. Nimeni nu a spus lucrul exact, acesta. Exact. Este o investiție extraordinară. Este o contribuție extraordinară la economie, exact. La statul român. În plus, aceste familii despre care vorbim constituie o minoritate de familii în România. Deci efortul financiar nu ar fi unul care să dezechilibreze în vreun fel situația din acest punct de vedere. Și nu în ultimul rând, este onorabil și o datorie, aș spune, pentru cei responsabili cu administrarea binelui public să gândească acest bine public în relație cu realitatea și cu societatea reală. Pentru că altfel proiecte legislative care de care mai puțin legate de realitate am avut destule. Acest proiect de lege mi se pare profund realist, onorant și salvator în perspectivă pentru societatea românească. Și în primul rând este un proiect desprins din realitatea altor țări unde a funcționat. Deci nu este o invenție, este un sistem, un model, dacă vreți, preluat din niște societăți către care noi tindem. Pentru că au o cultură a familiei, au institut al familiei, au o valorizare deosebită a acesteia și își dau seama, vedeți, cum spuneați la început, problema demografiei este uriașă în toată Europa. Diverse state încearcă diferite măsuri și chiar vecini de-ai noștri se descurcă foarte bine în acest sens. Vedem în Ungaria, de pildă, Ungaria de multe ori este dată exemplu pentru lucruri, vezi, doamne, mai puțin pozitive, da. Negative, dar pe planul acesta, Ungaria, iată că a luat niște măsuri interesante din punct de vedere al redresării demografice și iată că el încep să aibă succes. Poate că acești critici ai acestor țări ar trebui să vorbească cu oamenii de pe stradă când e vorba de a obține o percepție realistă asupra lucrurilor, așa cum firesc este ca atunci când cineva responsabil cu binele public introduce în discursul public o temă, să organizeze în același timp inclusiv o dezbatere publică. Nu mai avem timp să intrăm în această problemă. Să știți că, din păcate, imediat ce am lansat această lege, vă spun sincer că din presa mainstream imediat a apărut un atac. Da, nu ne miră. Pe considerentul că, vezi, doamne, se încerca legarea acestei legi într-un mod care nu avea nicio legătură, până la urmă, de chestiunea educației sexuale și încercarea de a dovedi, practic, că un grup conservator încearcă să facă, să-și avanseze o anumită agendă, când, de fapt, sunt lucruri, cum să spun, de bun simț. Chiar în primul rând, a fi conservator este ceva perfect respectabil, profund onorabil. Așadar, orice critică împotriva conservatorismului, care e de sorginte creștină, aș spune că îi face de râs pe cei care o practică. În privința asta, vă încurajez să nu deznădăjduiți și să vă ajute Dumnezeu să mergeți mai departe pe această linie a contribuțiilor pe care le-ați adus, multe dintre ele necunoscute, în spațiul nostru politic, public. Și vă mulțumesc foarte mult pentru participarea la emisiune. Și eu vă mulțumesc și sper să mai avem ocazii să mediatizăm astfel de inițiative, pentru că presa mainstream cu siguranță nu o va face din diferite motive pe care le cunoașteți foarte bine. Când e vorba de teme atât de mari precum familia, educația, filantropia, aceste lucruri se regăsesc inclusiv în mesajul creștin pe care biserica, evident că îl transmite tot timpul. Și eu vă mulțumesc și cred că biserica într-adevăr are un rol extraordinar în această privință, pentru că
trebuie să existe, cred, un efort conjugat al bisericii și al chiar și al oamenilor politici care au aceste valori creștine, pentru că acest asalt, din păcate, este din ce în ce mai puternic și, cum vă spuneam la început, cred că acest război cultural care a început în România este de-abia la început. Din fericire, România reală este mai ales în zona care scapă observației și comentariilor acestei prese mainstream despre care vorbeați dumneavoastră, este în spațiile comunitare, religioase, ale bisericii, ale bisericilor. România reală nu e cea creionată sumar și strâmb la televizor. Vă mulțumesc așa foarte este. Mult! Mulțumesc și eu. Doamnelor, domnilor, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenția acordată și, evident, vă rog să acordați atenție totdeauna temelor mari precum familia și educația. Vă mulțumesc!